Salutare dragi prieteni și bine am găsit la un nou video. Astăzi noi continuăm lucrările noastre cu teracota și haideți mai exact să vă arăt ce avem de făcut. Mai pe scurt, noi astăzi trebuie să îmbrăcăm toată terasa asta cu teracotă. Teracota o avem aici, teracota asta e de terasă. După cum vedeți, e calitate destul de bună. Ce trebuie să facem noi pentru început? Aducem și gruntuim bine suprafața. Aducem acum și gruntuim. Vă arătăm ce fel de grunt noi folosim. După care așteptăm puțin susuși și mergem mai departe cu teracota, facem cleiul. Mai pe scurt ați vedeți voi amuși cum să facem. Haideți să nu pierdem timpul și să începem. Așa, dragi prieteni, după cum vedeți, cam așa la noi se primește. Aici trebuie de tăiat așa rotund. La țava asta iar tot trebuie tăiat. Mă gândeam că afară să mai ușor, dar iar trebuie cu țevi, cu bredurile astea. Dar nu e o problemă, am și o tăiem și o punem deodată.
to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Așa, dragi prieteni, după cum vedeți, deja e noaptea. Cam atât am reușit să spun. Un rând și o leacă. Mă gândeam că să reușesc mai mult, dar din motiv că ieșea, nu uitați-vă, gaura să rotundă pe urmă acolo la țava și ei ne-au luat o grămadă de timp. Cu păreri de rău, cam atâta este. Mai sunt aici încă 2 rânduri și o leacă, sau poate chiar 2 rânduri fix să fie. Nu știu, azi deam deja, o să continuăm mâine. Eu vă mulțumesc mult pentru că ați fost cu noi. Nu uitați, dai un like, aboneați la canal. Cu voi a fost Cristi și Carolina. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!